Sunt multiple căi de ajutor. Noi, ca biserică, cum am spus, trimitem dincolo, în Ucraina, nu strângem alimente, strângem finanțe, pentru că dorim să cumpărăm ceea ce cumpărăm să aibă o dată de expirare mai mare, cumpărăm la Bax, cumpărăm angro și ne putem organiza mai bine și cu transportul, când toate lucrurile sunt aranjate și sunt așa cum trebuie, decât fiecare să aducă câte o plasă de alimente sau așa, este mult mai greu să ne administrăm. Un alt ajutor pe care cei care ne ascultă pot să-l ofere sunt tocmai casele lor. Oamenii care vin, mulți dintre ei au nevoie de găzduire și dacă omul își deschide casa pentru ei, este un lucru foarte bun. Mai mult de atât, după ce ți-ai deschis casa, poate poți să-i oferi acelui om un rând de haine curată. Majoritatea dintre ei vin doar cu o valiză mică sau unii o valiză mai mare, dar până la urmă ce poți să pui într-o valiză? Își pun lucrurile lor cele mai de preț. Dar după ce ajung aici, au și alte nevoi care trebuie împlinite. Și în felul acesta poți să se implice, iar biserica, cred că cel mai mult poate să se roage, pentru că noi știm că rugăciunea are putere și pe plan spiritual se dă o luptă mult mai mare decât lupta fizică pe care o vedem. Alpha Omega.